Prima semifinală a concursului Citești și câștigi s-a desfășurat astăzi, iar bătălia s-a dat între echipa Liceului Teoretic Traian și cea a Liceului de Arte din Deva. Pregătiți mai bine decât până acum și cu mai multă experiență de concurs, elevii s-au întrecut din nou în competiția de cultură generală. Cum a fost până acum competiția? Până acum a mers destul de bine, am pierdut o dată, dar încercăm să nu repetăm a doua oară. Ce domeniu v-a pus în dificultate? Sportul, dar cu toate astea, ultima dată am reușit să trecem peste destul de bine, ținând cont că e un domeniu destul care are foarte mulți sportivi, ca și idee, ca și structură, e destul de groasă. Cartea, chiar din care s-a făcut subiectele. Cum a fost până acum competiția? A fost foarte bine, ne-am bucurat de fiecare moment. Fiecare meci a fost dificil în felul lui, însă am reușit să învingem pe toți și să ajungem acum în semifinală. Ce domeniu a fost cel mai greu? Pentru noi, din păcate, istoria. Mulți dintre colegii mei sunt de profil real și atunci istoria ne-a pus niște probleme mici. Astăzi se desfășoară prima semifinală din cadrul concursului de cultură generală Citești și câștigi, având drept protagoniști pe elevii de la Liceul Teoretic Traian și pe elevii de la Liceul de Arte Sigismund Toduță din Deva, urmând ca săptămâna viitoare să se desfășoare cea de-a doua semifinală, de data aceasta competitori fiind elevii de la Liceul Teoretic Sabin Drăgoi din Deva și elevii de la Liceul Tehnologic Grigore Moisil din Deva. Surpriza plăcută a acestui campionat de cultură generală este Liceul Tehnologic Grigore Moisil din Deva, care a demonstrat că, deși este un liceu tehnologic, unde accentul nu se prea pune pe partea teoretică, a depășit grupele preliminare, ajungând în semifinală. Felicitări lor, felicitări tuturor liceilor și colegilor participante. Ca în orice competiție, important este să participi, nu neapărat să câștigi. Câștigătorii au fost desemnați astăzi elevii de la Liceul Teoretic Traian. Săptămâna viitoare va avea loc cea de-a doua semifinală, iar în data de 4 iunie finala mare. Hunedoara TV transmite în direct concursul. Câștigătorii vor primi trofee, cărți, diplome, dar și 8 tablete și o bicicletă mountain bike, oferită de grupul media Hunedoara TV și Ziarul Hunedoreanului. Competiția este organizată de către Biblioteca Județeană Hunedoara Deva cu sprijinul Consiliului Județean Hunedoara.